Doamne, ești un Tată bun, Te iubesc și mă supun. Bunătatea Ta mă schimbă. Nu mai pot trăi oricum, Te-am cunoscut și pot să spun că la Tine am odihnă. În numele Tău este iertare, vindecare, liberare. Numele Tău îl vom chema. Atunci când nu mai am putere, al Tău cuvânt dă mângâiere. Prin Tine pot înainta. În numele Tău este iertare. Cântăm împreună. În numele Tău este iertare, vindecare, liberare. Numele Tău îl vom chema. Atunci când nu mai am putere, al Tău cuvânt dă mângâiere. Prin Tine pot înainta. Ai putere asupra morții, Tu ești, Doamne, sensul vieții. Vreau să văd mai mult din slava Ta. Doamne, lasă în grija Ta sufletul și inima. Eu trăiesc doar pentru a mă închina. În numele Tău este iertare, vindecare, liberare. Numele Tău îl voi chema. Atunci când nu mai am putere, al Tău cuvânt dă mângâiere. Prin Tine pot înainta. Doar glasurile noastre. În numele Tău. În numele Tău este iertare, vindecare, liberare. Numele Tău îl voi chema. Atunci când nu mai am putere, al Tău cuvânt dă mângâiere. Prin Tine pot înainta. Amin. Mărește-ne, Doamne, credința, să înaintăm pe calea Ta. Și ultima cântare din această seară, înainte ca să ne pregătim inimile pentru mesaj, este în prezența Ta, o Doamne, e pace. Țin minte, Dan Mucaciu, un prieten care acum locuiește în SUA de mai mulți ani, de peste 20 de ani, mi-a spus odată cum a compus acest cântec. A spus că era la o răscruce de drum, trecea printr-o situație grea, dacă nu greșesc era în străinătate, în vizită, ori în Austria, în Germania, nu mai țin minte exact, și mi-a spus: Adi, țin minte, m-am pus pe genunchi și m-am rugat, am apelat, am strigat către Dumnezeu și pur și simplu o curs această cântare, o zis că undeva la 5 minute o scris și versurile și linia melodică. Și de mulți ani de zile se cântă această cântare în unele biserici sau în multe biserici de români din lume. Și este o mare încurajare pentru noi. Domnul meu, mă încred în Tine. Tu ești stânca mea și ajutorul meu. Domnul meu, Te am numai pe Tine. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Dacă nu cunoaștem acest cântec, îl putem învăța, este simplu, și cei care cunoaștem să-l înălțăm și să ne încredem cu adevărat în Hristos, care este stânca și ajutorul nostru. Amin. În prezența Ta, o Doamne, e pace. În prezența Ta, o Doamne, e liniște. În prezența Ta, o Doamne, îmi dai putere ca să trec prin încercare mai ușor. În prezența Ta, o Doamne, e pace. În prezența Ta, o Doamne,
e pace. În prezența Ta, o Doamne, e liniște. În prezența Ta, o Doamne, îmi dai putere ca să trec prin încercare mai ușor. Domnul meu, mă-ncred în Tine, Tu ești stânca mea și ajutorul meu. Domnul meu, Te am numai pe Tine. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Doamne, fă-mă în prezența Ta să intru. Doamne, fă-mă să iubesc prezența Ta. Vreau acum numai Ție și prezenței Tale glorie să-i dau. Domnul meu, mă-ncred în Tine, Tu ești stânca mea și ajutorul meu. Domnul meu, Te am numai pe Tine. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Domnul meu, mă-ncred în Tine. Domnul meu, mă-ncred în Tine. Tu ești stânca mea și ajutorul meu. Domnul meu, Te am numai pe Tine. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Doamne, ești al meu. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Slavă Ție, Doamne! Vă rog să reocupați locurile voastre. Cum ziceam, mă bucur să vă văd, sper că și voi vă bucurați. Și mi se pare foarte ciudat cine vrea să audă într-o seară de miercuri povești despre traumă și abuz. Se pare că destul de mulți dintre voi. Nu știu dacă să mă bucure sau să mă îngrijoreze lucrul ăsta. E un sentiment foarte interesant să fiu în această biserică, având în vedere că a mea familie are un istoric legat de biserică și mă încearcă niște emoții pe care nu le credeam. Și o să vorbim astăzi despre traumă. De ce? În primul rând pentru că e un subiect la modă. Și pentru că se vorbește mult despre traumă. Și este prezentă trauma. Și acum o să încercăm să răspundem în limita posibilităților la întrebarea: unde e diferența între o experiență neplăcută și o traumă? Sau suntem cu toții chiar așa de traumatizați? Sau mai este vreo speranță pentru mine? Sau, și poate întrebarea cea mai grea, unde-i Dumnezeu în toate astea? Acum, nu vreau să petrec foarte mult timp să mă prezint. Nu contează cine sunt, chiar nu este important. Ce, în schimb, mi s-a zis de acasă, mi-a zis nevastă mea să spun, să zic că-s psiholog, că nu vorbesc numai de pe YouTube și din podcasturi. Am făcut și un pic de școală pe treaba asta. Și, în general, noi psihologii ne dorim cazurile cât mai ușoare. Și îmi doream foarte mult să am și eu un caz despre sensul vieții, nu? Să vină cineva să vorbim despre sensul vieții, să fie ușor, să fie simplu, să nu ne mai lovim de un istoric de familie și așa mai departe. Eram la început. Și a venit. A venit un caz. Așa, barba, da. Dar trebuie, când ești psiholog, să ai barbă. E în fișa postului. Și a venit un caz de genul acesta.
părea foarte simplu. Despre sensul vieții. Norea, nu mai simt. Nu mai simt cum simțeam odinioară. Nu mai simt în biserică. Nu mai simt nimic. Și mi se pare că ceva nu e în regulă. Și am luat-o. Încetuț, încetuț, din prezent sau de la Adam și Eva. Și nimic nu funcționează. Absolut nimic. Toate metodele, toate tehnicile, tot ce am învățat nu funcționează. Și evident, prima concluzie pe care o trag eu ca orice om care se respectă, ca orice om care suferă de sindromul impostorului care se respectă, este eu fac ceva greșit. Și mă gândeam să-l trimit la altcineva. Și totuși am rămas. Și am rămas, și am rămas, și am rămas, și am ajuns la relația cu Dumnezeu și la cum nu pot să mă simt aproape de Dumnezeu, pentru că sunt atât de bușit. Și e un lucru foarte interesant pe care eu îl observ, nu știu dacă vă este cunoscut. Cred că Dumnezeu poate să facă minuni, dar nu cu mine. Cred că Dumnezeu poate să lucreze, dar nu cu mine. Timpul meu a trecut. Și vorbim de cineva care avea 27 de ani. Și am auzit un cuvânt, un lucru care încă mă tulbură foarte tare și când îl aud mă tulbură lucrul ăsta. Și cred că este un motiv foarte important pentru care e nevoie de psihologi creștini în mediul creștin. Și a zis, mă simt lepădat. Pentru că un creștin trebuie să fie bucuros în permanență, nu? Sau măcar să aibă speranță. Și eu nu am speranță. Și dacă spun lucrul ăsta în comunitate, zice, sigur e ceva nemărturisit acolo. Sigur e ceva. Ai făcut tu ceva. Hai, revino-ți. Recită psalmii. Și zice, noi nu mai știu ce să fac. Am recitat, am spus, am citit și nici nu mai îmi vine să citesc. Și pare că sunt supărat pe Dumnezeu până la urmă. Ce să fac? Aici e foarte simplu. Știu răspunsul. Nu știu ce să faci. Habar nu am. Și procesul a continuat. Un proces terapeutic greu, în care pare să că nimic nu merge. Și 2 întrebări, sau chiar 3 sunt în mintea mea. 1, ce fac eu greșit? 2, de ce mai vine omul ăsta la mine? Și 3, unde e Dumnezeu? După destul de mult timp, nu știu să vă zic exact cât, într-o ședință online, plângând, îmi spune, Barba, îmi cer scuze. Așa, bun. Timing-ul a fost perfect acum. Și îmi spune, atunci când am fost tânăr, când am fost foarte, foarte mic, am fost molestat. Și de atunci nimic n-a mai fost la fel. Pentru că mă simt murdar și vinovat pentru lucrul ăsta. Și simt că cu mine nu se mai poate face nimic. Pentru că sunt atât de bușit, încât singura șansă pe care o am e să trag cumva de mine și să ajung, dacă se poate, spre sfârșitul vieții fără să mă sinucid. Pentru că mi-e frică de iad. Wow! Asta în terapie se numește insight. Așa arată trauma. Așa arată trauma care afectează latura fizică, latura psihică, latura emoțională și latura spirituală. Trauma este locul în care parcă toate lucrurile se cantonează. Și se întâmplă ceva, e ca o fractură care desparte toate planurile astea, de la fizic până la spiritual, parcă le sparge în bucăți. Și este în general un eveniment, în anumite cazuri, sau evenimente repetate, care continuă și care
fac ca omul să fie într-o stare, se numește disociere, da? În momentul în care e atât de multă durere, cum aș putea să simt? Pentru că dacă încep să simt la un moment dat, ce vine prima oară? Bucuria? Nu. Prima oară vine suferința. Prima oară vine rușinea. Și rușinea e un lucru foarte interesant, pentru că dacă pentru vinovăție avem o cale destul de clară, mă simt vinovat, există o soluție, și anume, îmi cer iertare, repar ceva, se poate face ceva cu vinovăția. Ce se poate face cu rușinea? Rușinea ține de identitatea mea, de cine sunt eu. Și disocierea sau orice mecanism de apărare care vine în jurul traumei are sens în acel moment. Pentru că reduce suferința. Este un mecanism de supraviețuire și mă ține în viață. Doar că aceste mecanisme de supraviețuire putem să le privim ca pe niște haine, care pe măsură ce cresc, devin mici și restrictive. Pentru că dacă învăț să nu mai simt absolut nimic, nu mai simt nici bucurie, nu mai simt nici conexiune, nici legăturile interumane, și atunci viața parcă își pierde din gust, aromă, savoare, cum vreți să-i spuneți. Și greu să mă apropii de Dumnezeu sau să simt că Dumnezeu e aproape de mine. Așa arată trauma. Asta este ceea ce putem numi într-o clasificare traumă cu T mare. Un eveniment copleșitor care schimbă modul în care arată lumea. Dintr-o dată, lumea devine un loc nesigur. Dintr-o dată, mai pot avea încredere în ce se întâmplă în jurul meu. Și din păcate lucrul acesta este prevalent și între noi, între pocăiți. Nu zic că în toate familiile sau așa, dar suntem și noi oameni care ne-am lovit de traumă. Evident, există și trauma cu T mic, care ține mai mult de partea de neglijare. De neglijare a nevoilor. Nevoile nu mi-au fost îndeplinite. Și când vorbesc de nevoi, nu mă refer neapărat la nevoi materiale. Mă refer mai mult la nevoi emoționale. Pentru că, dacă o să mergem puțin în mintea fiecăruia dintre noi, avem în interiorul creierului o formațiune foarte interesantă. Se numește amigdala. Și nu este cea din gât, este cea de sus din creier. Dacă am tăia creierul în două, am vedea o formațiune mică aici, care se numește amigdala și care se ocupă cu codarea lucrurilor negative, emoțiilor negative. Se ocupă și de codarea lucrurilor pozitive, dar astăzi vorbim de cele negative. Da? Și în momentul în care se întâmplă ceva în viața unui copil, ceva ce afectează modul în care este percepută lumea din jurul lui, care lumea devine un loc nesigur, acea amigdală înregistrează acest lucru. Și ține minte, pentru că amigdala nu are ceas și nu are calendar. Și doar pentru simplu fapt că ai crescut și ai ajuns să fii adult, nu înseamnă că acea informație s-a stins de acolo. Și dacă triggerul este potrivit, iarăși triggerul, un cuvânt foarte la modă, ca și martorii de la mașină, se aprinde ceva. Și apare acea senzație de nesiguranță, pe care o putem traduce în multe feluri. Poate să fie o senzație fizică. Dintr-o dată simt ceva fizic. Poate ca o senzație emoțională. Nu mai simt emoțional. Sau lucrurile pot fi variate și atunci întrebarea este: și de unde? Era totul bine până nu de mult. Ei bine, există anumite lucruri care dezgroapă lucrurile din trecut. Și atunci întrebarea pe care o primesc foarte mult
în terapie este, bun, ok, Norian, și unde se încheie viața de familie și unde încep eu? Totul e legat de părinți, de copilărie, timpurie și așa mai departe. Ceva în prezent nu se întâmplă. Ba da, în prezent se întâmplă vindecarea. Și realitatea este că avem speranță pentru traumă, cu toate că nu avem un protocol specific, pentru că este un studiu încă relativ nou, speranță există, dar se întâmplă ceva ciudat. Psihologia este o știință foarte interesantă pentru că are foarte, foarte mult ocult în ea. Și dacă stai un pic să citești despre psihologie, la un moment dat o să ajungi dintr-o zonă așa foarte bine stabilită și delimitată și clară, la un moment dat parcă dai pagina și vezi că se vorbește despre energii, despre lucruri foarte interesante, pentru că oamenii laici au înțeles ceva. Când vine vorba de traumă în special, de suferință intensă, omul intră într-un domeniu spiritual. Că i-au dat ei o altă turnură și s-au dus în cealaltă parte a spiritualității, ok. Dar acest lucru ne dă o speranță și faptul că noi suntem fundamentați pe Hristos până la urmă. Și acolo se află vindecarea. În domeniul spiritual. Pentru că întotdeauna unde este o experiență traumatică, fie ea cu T mare, fie ea cu T mic, acolo vor exista atacurile. Și acum nu vreau eu să fiu genul care vede atacuri demonice în absolut orice lucru, sub nicio formă. Dar în contextul unui război spiritual până la urmă, acolo se cantonează lucrurile. Acolo se dă bătălia. Pe domeniul traumei. De ce? Pentru că scopul nu este niciodată tu să fii un om fericit și prosper și să ai parte de viață și ia din belșug. Scopul în lupta asta este să nu fie așa. Și să se activeze toate armele făurite împotriva ta. 10 puncte pentru cine știe de unde e faza cu armele făurite împotriva ta. Și dacă ar fi în felul următor, dacă te gândești așa, dacă tu ar trebui să făurești arme împotriva ta, când le-ai făuri? Acum, când ești adult? Sau le-ai făuri în copilărie? Sau le-ai pregăti atunci când ești mic și vulnerabil ca să ataci toată viața parcursul tău? Presupun că în copilărie. Toate acestea traume, și aici e o părere personală, nu trebuie să o las de bună. Părerea mea personală este că, în general, aceste traume sunt armele făurite împotriva noastră, a mea și a ta. Doar că avem și o veste bună referitor la orice armă făurită împotriva ta. Și dacă nu știți care e vestea bună, o să vă las să o căutați. Vorbim despre traumă. Evident, nu toate traumele sunt la fel și nu toată suferința este la fel. O să vă citesc foarte, foarte scurt. Există un testul ACE, despre inventarierea, să zicem, evenimentelor cu potențial traumatic. Nu este un instrument de diagnostic, nu este ceva la care dă un verdict pe viața mea sau pe viața ta, ci este un mod în care putem observa cum arată, să zicem, copilăria noastră timpurie. Conține 10 întrebări, îl puteți face pe net, dacă vreți o să vă citesc câteva idei, pentru a vedea de fapt în ce sferă se află trauma. Întrebarea numărul 1 se referă la abuzul emoțional. În copilăria ta, un părinte sau un adult din casă adesea obișnuia să țipe la tine, să te jignească, să te umilească sau să te facă să crezi că îți poate face rău fizic. Abuzul fizic. În copilăria ta, un părinte sau un adult din casă obișnuia adesea să te împingă, să te apuce, să te lovească, să arunce cu obiecte în tine, sau te-a lovit vreodată atât de tare încât să-ți rămână răni fizice?
abuz sexual. În copilăria ta, un adult cu cel puțin 5 ani mai mare ca tine te-a atins într-o zonă intimă și așa mai departe. Neglijare emoțională. În copilăria ta te-ai simțit adesea neiubit, neapreciat sau ai simțit faptul că familia ta era unită și nu te sprijină pe tine sau că ești exclus din familia ta. 5. Neglijare fizică. În copilăria ta s-a întâmplat adesea să nu ai suficientă mâncare, să nu ai haine, să nu ți se poată permite îngrijirea medicală minimă, să fii neglijat de părinți și așa mai departe. Separare sau divorț, părinții tăi au fost despărțiți, separați sau divorțați. Violență domestică împotriva mamei sau unei alte figuri, dacă s-a întâmplat lucrul ăsta. Abuz de substanțe în familie, tulburări mentale în familie sau un membru al familiei încarcerat. Acestea sunt cele 10 dimensiuni care sunt evaluate. De fiecare dată când este un răspuns de da, se trece un punct. Și a fost un studiu făcut pe 18.000 de persoane și s-au observat niște lucruri interesante. 64% aveau cel puțin un da. Și mulți aveau mai multe răspunsuri da. Este considerat între 1 și 3 să fie relativ normal. Bun, ce înseamnă asta? De ce am trecut prin acest lucru? Ca să vă stric seara? Sub nicio formă. Probabilitatea e foarte mare că aveți cel puțin un da, dacă nu mai mult. Pentru că asta este realitatea vieții în care trăim. De acolo venim, astea sunt lucrurile cu care am crescut. Ce se întâmplă? Cu cât ai mai mulți de da, cu atât s-ar putea relaționarea interumană să fie cu probleme, inclusiv probleme de natură medicală pot apărea. Pot apărea modalități de coping cu probleme sau disfuncționale și așa mai departe. Deci este un factor de risc. Ce înseamnă lucrul ăsta? Înseamnă cumva că nu mai există speranță și gata, am pus verdictul și diagnosticul? Nu, sub nicio formă. Înseamnă că e probabil de lucru în zonă emoțională, în zonă fizică, în zonă spirituală. Așa ca un mod de încurajare, eu am, de exemplu, score-ul de 7. Deci, și cred că am ieșit destul de bine. Așa? Se poate, da? O să vorbim foarte pe scurt și nu vreau să mă întind foarte mult pe acest subiect, pentru că aș vrea să las mult timp pentru întrebări și răspunsuri. De ce? Pentru că subiectul traumei este unul foarte, foarte vast. Și dacă sunt anumite lucruri care vă interesează, vă încurajez să le întrebați. Pentru că aș prefera să petrec un timp îndelungat răspunzând la întrebări alături de colegii mei, decât să țin acum o prelegere și bine ați venit la TED Talk-ul meu. Pentru că nu despre asta e vorba. Scopul este să vă fie de folos. Ăsta este lucru pe care îl vorbesc cu clienții mei. Mă interesează să-ți fie de folos. Și în momentul în care nu ți este de folos, o să te rog să părăsești ședințele de terapie. Scopul este utilitate. Pentru că suntem într-un domeniu important, suntem într-un domeniu foarte serios și suntem într-un domeniu cu încărcătură puternică spirituală. Și aici, iarăși vorbesc din ceea ce am observat și este o părere personală. Nu am neapărat argumente din literatura de specialitate. Așa că pactul pe care vreau să-l facem, eu împreună cu voi, este următorul. Nu mă credeți pe cuvânt și nu credeți tot ce-ți spun, în primul rând. În al doilea rând, luați doar ce se potrivește, nimic mai mult. Prin simplu fapt că v-am spus câteva titluri sau că vi se spun câteva titluri, asta nu înseamnă absolut nimic. Totul trebuie trecut prin filtrul rațiunii voastre. Și cu acest disclaimer am uitat exact unde vreau să ajung. Da. Ok, continuăm, o să-mi aduc aminte, nu e o problemă. Da, mi-aduc aminte. Ceea ce am observat este că relația pe care o formează copilul cu figura de atașament
în copilăria timpurie, relația de atașament, seamănă foarte mult cu modul în care tânărul sau adultul îl percepe pe Dumnezeu, cel puțin la începutul relației lui cu Dumnezeu. Și este o paralelă atât de puternică, pentru că în momentul în care descoperim cum ți-ai perceput figura de atașament, cum a fost tata, cum a fost mama, cum au fost oamenii din jurul tău, au fost punitivi, s-ar putea să-L percepi pe Dumnezeu ca fiind un Dumnezeu care stă și te așteaptă sau care e foarte dezamăgit de tine, pentru că ești praf, chiar la vârsta asta. Cât ești de praf? Sau poate este un Dumnezeu, îl percepe pe Dumnezeu ca fiind foarte departe și neinteresat, care trece și El pe lângă tine din când în când. Și în special atunci când suferi, este foarte departe. Partea bună este că există un moment în viața unui creștin în care Dumnezeul părinților tăi devine Dumnezeul tău, în care se face trecerea asta de la Dumnezeu ca o prelungire a tatălui sau a mamei la Dumnezeu, un Dumnezeu al meu, adică eu în relație cu El. Și acel moment este unul vindecător. Dacă vreți un exemplu biblic, este momentul Peniel al lui Iacov. Nu momentul Betel, în care vede scara și vede, hopa, stai că e un Dumnezeu în lumea asta. Și pare să fie foarte real. Și are după aia un moment în care discută cu Dumnezeu și îi spune, Doamne, dacă o să ai grijă de mine, o să-mi dai de mâncare, o să-mi dai de îmbrăcat și o să mă întorc cu bine acasă, Tu vei fi Dumnezeul meu. Așa un legământ foarte adolescentin, să-i spunem așa. Și momentul de întoarcere, când acel pasaj începe cu și Iacov a rămas singur. Momentul de întoarcere este când Iacov se prinde cu disperare de Dumnezeu. Zice, nu te las până nu mă binecuvintezi. Ăla e momentul în care Dumnezeu devine Dumnezeul lui Iacov. Și asta a fost așa, scurta paranteză de predică. Și revenim la partea de atașament. Unii dintre voi sunteți studenți la psihologie, așa că știți lucrurile astea. Le voi aminti întreagăt. Cum se formează atașamentul? Copilul care se naște este din start, cu setările din fabrică, cum se zice în engleză, dysregulated. Adică nu știe să-și controleze pornirile, emoțiile și mai departe, ceea ce îl face să fie cam enervant. Da? Pare rău, ăsta e adevărul. Și e normal să fie așa. E normal plânsul de copil să fie enervant. De ce? Pentru că ține de supraviețuire. Pentru că dacă ar fi melodios, nu te-ai trezit noaptea să ai grijă de el. E normal să fie așa. Și fiecare lucru, fiecare nevoie este exprimată în acest mod, dysregulated. Da? Și atunci, dacă totul merge bine, când este exprimată această nevoie, vine cineva și o întâmpină. Cineva are grijă de copil. În momentul în care are grijă cineva de copil, se dezvoltă încrederea că atunci când am nevoie, cineva va avea grijă de mine. Și atunci se formează ceva ce se numește un model intern de funcționare. Copilul își face o idee despre cum funcționează lumea. Și pe această bază se clădesc ulterior relațiile și așa mai departe. Atunci când am nevoie, cineva va fi acolo. Asta e partea bună. Partea rea este dacă nu e nimeni. Dacă acolo nu este nimeni. Și dacă la nevoia mea ca și copil, în loc să mi se răspundă cu căldură, mi se răspunde cu agresivitate, cu violență. Vă puteți imagina orice scenariu. Și atunci se formează un scenariu foarte clar, și anume, atunci când îmi manifest o nevoie, nimeni nu va fi acolo sau acest lucru poate fi folosit împotriva mea.
Și pe baza acestei scheme, acestui model, se construiesc relații, se construiesc previziuni de viitor sau așa mai departe. Viitorul arată foarte diferit în viziunea ta sau în viziunea mea. Și este un citat care mie îmi place foarte mult, care zice: viitorul nu mai e ce a fost. Pentru că modul în care percepem noi viitorul se schimbă în funcție de schemele pe care le avem, în funcție de locul unde suntem, în funcție de relație, în funcție de relația cu Dumnezeu. Viitorul arată foarte diferit. Și atunci, în momentul în care nevoile nu sunt îndeplinite și partea aceasta de neglijență, de nevoi neîndeplinite, sunt așa numitele traume cu T mic. Nu avem evenimentul acela cataclismic despre care am vorbit la început, ci avem momente cumulate de neglijență, să le spunem așa, sau de anumite forme de abuz. Sunt traume cu T mic, traume cu T mare. Și de multe ori nu prea avem cazuri în care să fie traumă singular. De obicei sunt procese repetitive, care vin. Și acest lucru, evident, ajută, cu ghilimele de rigoare, la a crea o imagine foarte interesantă despre lume și despre viață. Pentru că experiențele traumatice, experiențele nasoale, ca să le spunem așa, influențează modul în care percepem lumea. Și știu că am zis asta de multe ori, dar e important. Și dacă, în mod normal, avem o schemă și un circuit prin care percepem lumea. De exemplu, acum voi sunteți în sală aici. Unii dintre voi sunteți mai pe mijloc, unii sunteți la margine. Dacă la un moment dat, uite, văd că unii dintre voi tușiți, simți că ai ceva în gât, da? Ca un lucru care te supără, ce faci? Observi. Da? Ai un input, stimul, ceva te zgârie. De la inputul respectiv te gândești, ok, cum poți să interpretezi? Păi, mă zgârie ceva nu e în regulă, tușesc un pic, poate sunt un pic răcit. Procesezi informația. După ce procesezi informația, evaluezi opțiunile, ce fac? Ies afară sau rămân aici, mă strâng un pic, poate am un pic de apă în sticlă, beau o guriță de apă așa discret și poate se rezolvă și în funcție de opțiunile acestea acționez pe una din multele variante. Așa e normal să fie. Bun. Hai să ne imaginăm un alt scenariu. Să ne imaginăm, de exemplu, că ai trecut la un moment dat printr-un eveniment traumatic. Că lucrurile nu mai merg așa de smooth cum ar trebui. Și nu mai ești pe partea de, ok, am timp să analizez toate opțiunile, ci am observat, am primit inputul, am primit informația, ceva mă zgârie în gât și dintr-o dată trebuie să trec la acțiune. Nu mai este timp. Pentru că sunt în fight and flight. Nu mai este timp. Lumea e un loc nesigur, nu? Vorbeam, lumea e un loc nesigur. Nu mai am timp de toate lucrurile astea. Trebuie să mă duc direct în a acționa. Și atunci intru, e ca o scurtătură, ca și cum ar fi o curbă în ac de păr și în loc să trec prin toate stațiile, trebuie să mă duc direct în acțiune. Și atunci am câteva variante. Fight, flight and freeze. Adică mă lupt, îi trântesc pe ăștia de lângă mine și fug repede afară. Fug, nici nu mai trântesc, sar peste bănci și am ieșit. Sau freeze, pur și simplu paralizez și aștept să treacă că nu știu ce să fac altceva. Acestea sunt câteva variante. Așa funcționează un sistem care a fost îndelung expus unei traume. Pentru că scopul este unul singur, supraviețuirea. Sună foarte mult, poate pentru unii dintre voi seamănă un pic cu anxietatea, sună anxietate, sună, poate să aibă diferite valențe. Cert este că acest mod de a trăi pune totul pe aici și acum, repede și consumă extraordinar de multe resurse, atât mentale cât și fizice. Nu poți să trăiești
foarte mult în felul ăsta. Ca și cum ai fi cu mașina turată la maxim în continuu. Ceea ce face lucrurile foarte complicate. Și atunci apar tot felul de strategii, le zicem mecanisme de coping. Strategii sau adaptări de supraviețuire. Și ne imaginăm în felul următor. Gândim cât se poate de plastic. S-a întâmplat ceva. Un eveniment care face lumea să fie un loc nesigur sau mai multe cumulate. Și atunci este ca și cum vin multe părți ca mecanisme de apărare care prioritizează un singur lucru. A supraviețui aici și acum. Și acest lucru, supraviețuirea aici acum, crește în topul priorităților și scade în topul priorităților ce este eventual bunăstarea pe termen lung. Nu e valoroasă, pentru că pe mine mă interesează aici și acum. Și atunci, pot merge sau pot gravita în tot ce înseamnă plăcere imediată. De ce? Pentru că plăcerea mă duce pe zona aceasta de a nu simți teama, panică, așa mai departe. Și aici vine vorba de consumul de substanțe, care e foarte larg răspândit și, în general, în momentul când e vorba de un istoric de traumă, individul, persoana, este mult mai vulnerabilă la consum de substanțe. Și aici vorbim de o gamă foarte largă de substanțe, nu vorbim doar de heavy drugs, da? Nu vorbim doar de heroină. Vorbim începând de la, nu știu, orice înseamnă o evadare, o scăpare. Alcool, tutun și așa mai departe. Nu le punem sub semnul egal pe toate, pentru că unele sunt cu riscuri mai mari, unele mai mici, dar mecanismul este foarte similar. Și atunci întrebarea pe care o întâlnesc de mult, bun, dar de ce nu pot să mă las? Păi, nu poți să te lași pentru că are o valoare. A apărut acolo cu un sens. Pentru că nici care dintre voi, și sper din tot sufletul că nici eu, nu suntem nebuni. Să acționăm fără un motiv. Poate nu e întotdeauna clar motivul, dar oferă ceva. Toate aceste mecanisme de coping dezadaptative oferă ceva, au un beneficiu. Pentru că dacă nu l-ar avea, n-ar fi nevoie de ele. Și atunci încercarea de multe ori este, ok, eu vreau să îți iau lucrul ăsta pe care îl faci, ca să te liniștești, calmezi și așa mai departe și nu punem nimic în loc. Și shocker, nu funcționează. Până la urmă, suntem interesați să vedem cum are sens în viața ta un simptom. Cum are sens în viața ta ce faci și ce se întâmplă. Și acum am dat câteva exemple așa mari, să zicem. Am exagerat poate în anumite direcții pentru a ilustra un punct de vedere. Lucrurile pot fi mai micuțe. Poate să fie vorba de autosabotaj, de exemplu. Lucrurile merg bine și la un moment dat trag funia, nu știu, îmi tai craca, îmi trag covorul de sub picioare. De ce? Pentru că concepția pe care mă bazez este, nu știu, eu sunt bușit și până la urmă o să dau în bară. Până la urmă ceilalți o să-și dea seama cât sunt de praf. Și atunci măcar aleg eu termenii și condițiile în care se încheie ceva. Și acum v-am dus așa printr-o zonă foarte, foarte largă de abordări terapeutice. Am mers din trauma inform, am mers un pic foarte puțin în sistemică, am mers în cognitiv-comportamentală, v-am dus peste tot, așa ca să nu mai înțelegeți nimic. Ideea este că fiecare dintre noi avem un set de credințe, dacă vreți. Și acum nu vorbim de credința în Dumnezeu, vorbim de ce cred eu despre mine. Și, în general, nu facem un test acum, dar ar fi interesant. Un lucru care e foarte des întâlnit este nu sunt suficient de bun. Și când pun această întrebare, marea majoritate zic, da, ok, asta sunt eu. Nu sunt suficient de bun. Și într-o oarecare măsură e ciudat să vorbești între pocăiți de lucrul ăsta, pentru că toți de aici suntem de acord, nu suntem suficient de buni, nici care. Doar de asta avem nevoie de Hristos, nu? Dar e ceva mai mult. E ceva, nu sunt suficient de bun nici cu Hristos. Și acolo e problema.
acolo apare problema în fluxul și modul în care pot sau nu pot să merg mai departe. Pentru că avem foarte multe concepții de genul ăsta. Avem părți din noi pe care le urâm. Da? Dacă e vorba de un abuz sexual, este o partea aia slabă care a fost abuzată. O urăsc, vreau să mă distanțez de ea. Sau partea aia care nu știe, care nu poate, urăsc, vreau să mă distanțez de ea. Partea care e needy sau clingy sau care are nevoie de asigurări, nu-mi place, vreau să mă distanțez de ea. Și așa mai departe, sunt câteva exemple care mi-au trecut acum prin minte. Și până la urmă e o parte din tine. Și un exercițiu pe care încerc să-l fac, nu mi iese întotdeauna cu clienții mei, este cum ar fi dacă te-ai purta cu partea respectivă ca și cu un om pe care ai vrea să-l aduci la Hristos. Cum ar fi dacă cu o parte din tine, cu partea aia pe care o urăști, care nu-ți place de nicio culoare, te-ai comporta ca și cu un om pe care ai vrea să-l aduci la Hristos, să-l cunoască pe Hristos. Cum ar fi? De cele mai multe ori un exercițiu zicem, trebuie să fiu blând cu ea, trebuie să fiu bun, nu vreau lucrul ăsta. Pentru că e mult mai ușor să urăști bucăți din tine decât să le accepti. Pentru că asta de obicei vine cu multă suferință. Iarăși, mergând un pas mai departe și am părăsit ușor zona traumei, mă duc acum mai departe, sper că mă iertați pentru orice nelămurire, vă rog, folosiți întrebările, pentru că scopul este nu să ne ținem de un subiect cu dinții, ci să acoperim o gamă cât mai largă și poate să vă răspund la niște întrebări, nu prin faptul că sunt eu un iluminat sau un mare învățat, ci pentru că am văzut destul de multe cazuri în direcția asta și mă gândesc că, statistic vorbind, poate prind pe unul dintre voi cu ceea ce vorbesc aici. Am fost la un moment dat într-un mediu creștin la un club al bărbaților. Ceva ce sună foarte ciudat și am fost foarte reluctant să mă duc acolo. Și eram 20 de bărbați. Nu, 21, pardon. Și prima întrebare de discuție a fost legată de relația cu tata. Care este relația noastră cu tata. Și din cei 21 de bărbați, 20 au zis catastrofală. Tatăl meu a fost fie alcoolic, fie absent, fie abuziv, fie toate cele trei. Unul singur a zis, tatăl meu a fost eroul meu. Tatăl meu a fost wow. Spoiler, eu n-am fost ăla unul. Da. Asta e. I-am tăiat cauciucurile după aia la timp. Și cu toții avem în trecut așa niște lucruri care vin cu noi la pachet și este un moment cât se poate de catartic atunci când povestești, de exemplu, experiența ta și de multe ori omul care trece prin traumă povestește cu zâmbetul pe buze, că doar vorbim de o disociere. Povestește cu zâmbetul pe buze niște lucruri înfiorătoare. Și în momentul când întrebi, dar tu ești ok? Pentru că asta e traumă. Lucrul ăsta care ți s-a întâmplat a fost groaznic și nu-l meritai. Și ăla e un moment în care vălul se ridică și vine un moment, wow, chiar nu meritam lucrurile astea. Nu meritam să mi se întâmple mie. Și acum nu vorbim de victimizare și rolul de victimă și folosesc lucrul ăsta ca explicație pentru tot ce nu merge în viața mea, ci este un simplu moment de conștientizare. Un moment în care pot să trec poate din fight and flight and relax în a mă simți destul de în siguranță să explorez un pic zona respectivă. Ei bine, relația cu părinții e întotdeauna una interesantă și era la un moment dat, nu știu dacă vă este cunoscut canalul Babylon Bee.
poate unii ați auzit de ei. Și era acolo vorba despre tot așa o întâlnire de bărbați și cu tot felul de activități, de vânătoare, de tras cu pușca, motoare și mai departe. Și la un moment dat unul dintre ei zice, n-ar fi mai ușor să ne iertăm tații și să terminăm cu toată povestea asta. Multă înțelepciune în schitul ăla. Pentru că mulți dintre noi avem nevoie de exercițiul ăsta greu, de a ne ierta tații, sau mamele, dar povestea era cu tații, pentru a trece mai departe, pentru a merge mai departe, pentru că suntem atât de prinși în vâltoarea asta. Partea bună e că nu suntem singuri și că avem experiența comună de a fi mai mult sau mai puțin traumatizați împreună, de a împărtăși, având în vedere că am văzut că sunt mulți între 20 și 30 de ani, se pare că pentru generația asta noastră, mă rog, mă bag și eu cu voi, generația asta a noastră se pare că era destul de la modă tații să fie absenți și cu toții ne-am dezvoltat într-un fel din experiența asta mai mult sau mai puțin comună. Și da, evenimentele astea lasă urme. Dar partea bună și partea plină de speranță este că se poate lucra. Cu absolut orice se poate lucra. Și nu este niciodată prea târziu pentru a lucra cu trecutul. De ce? Pentru că de multe ori trecutul influențează nu atât de mult viitorul, cât modul în care privim și ne raportăm la viitor. Nu putem schimba trecutul categoric. În schimb, putem să schimbăm relația pe care o avem cu trecutul. Și acum, câteva lucruri despre intervențiile în traumă. Ceva foarte interesant, conform ultimelor studii, tratamentul psihiatric nu funcționează extraordinar de bine în traumă. Asta nu înseamnă că sunt un om care vorbește împotriva tratamentului psihiatric, ci de multe ori nu este suficient. Pentru că ne imaginăm scenariul de la început, cu amigdala, da, martorul de la mașină. Sau alarma. Alarma care pornește în corp. Ce face un medicament? Un medicament scoate bateriile. Și, ok, e bine, câteodată e nevoie bateriile alea să fie scoase, să mai tacă odată alarma respectivă. E foarte util. Doar că, la un moment dat, bateriile se înlocuiesc și începe din nou. Ce fac mecanismele astea de coping disfuncționale? Înăbușă alarme, ca și cum pui toate hainele pe alarma respectivă și se aude mai încet. Funcționează un pic, dar nu funcționează pe termen lung. Șansa este de a opri alarma. Iarăși foarte frumos, foarte poetic, nu? Și plastic. Ok, și cum facem lucrul acesta? Și aici lumea psihologică are o groază de variante. Și o să vedeți în momentul când studiați lucrurile astea, multă lume vrea să vă trimită în zona asta super ocultă. Eu nu o să fac astăzi lucrul ăsta, poți să stai liniștit. Dar unde de obicei se găsește vindecare este în relații. În relații, nevoie de comunitate, relații interumană, de mișcare a corpului. Vorbim de exerciții fizice, de a alerga, de mișcă corpul. Învață să te simți în siguranță în propriul corp. Pentru că de foarte multe ori ce se întâmplă este nu mă mai simt în siguranță în propriul corp. Și când mă trezesc dimineața, primul lucru sunt din nou în corpul meu. Și atunci, activitățile fizice, modul în care îți miști corpul, vindecarea vine mult din mișcare. Încă un lucru foarte util, care poate fi făcut ușor. Cântă. Și s-ar putea să sune foarte ipocrit dacă v-ați uitat la mine, eu n-am cântat deloc când voi ați cântat. Pentru că și eu sunt puțin traumatizat, ce să zic. Sunt singurul membru din familia mea care nu știe să cânte, care este afon. Și am multiple amintiri în care cântam, de exemplu, la duș și din camera cealaltă se auzea, cânți fals. Așa că mi-este greu să cânt, dar e un lucru important, e un mecanism foarte important. Cântă tot ce poți folosi pentru a te simți în siguranță în corpul tău. Dacă te simți suficient de în siguranță, folosește atingerea.
dacă ai un mediu de suport, familie, prieteni, folosește biserica. Comunitatea este locul unde există vindecare. Și da, există și ajutor specializat, există și terapeuți, doar că nu vreau cumva să rămâi cu ideea că singurul lucru care există în lumea asta e terapeutul și că fără el ești gata, ești praf. Nu. Lumea a existat și înainte de psihologi și va exista probabil și după ce nu o să mai fie psihologii la modă. Sunt multe, multe variante. Dar pentru a ieși din zona aceasta, activează-ți resursele. Care sunt resursele? Comunitatea e o resursă, biserica e o resursă, prietenii sunt o resursă. Și tendința naturală pe care o avem fiecare dintre noi e să ne izolăm. Pentru că vrei să te duci, să te retragi în colțișorul tău unde e safe. Doar că vindecarea ține în relații, și ăsta e un clișeu pe care l-ați mai auzit și o să-l mai auziți mult, în relații ne rănim, în relații ne vindecăm. Și deasupra tuturor, și cu asta voi încheia, deasupra tuturor este Dumnezeu, ca și resursa numărul 1, cea mai importantă resursă. Ok, și cum îl folosești pe Dumnezeu ca resursă în treaba asta? Și aici lucrurile încep să fie interesante. Eu sunt un mare apologet al rugăciunii cu voce tare. Și când ești singur. Altceva este. Și acum putem să mergem în zona psihologică, pentru că e mai ușor să-ți organizezi gândurile și așa mai departe. Putem să mergem în zona spirituală, și anume că suntem cam sensibili la cuvânt, nu? Ca și cum am fi fost creați la un cuvânt. Putem să mergem în orice zonă. Eu sunt un apologet în direcția asta. Puteți să fiți de acord cu mine, puteți să nu fiți de acord cu mine. Iarăși, cântă. Parte de worship. Chiar dacă cânți fals așa ca mine. Când ești singur și nu te aude nimeni. Cântă. Indiferent cu ce te confrunți. Sună așa atâta de flower power, îmi dau seama de ce spun. Da? Mi-aș fi dorit să vă dau, nu știu, pastile sau ceva și să se rezolve totul. Dar realitatea este că aceste lucruri funcționează mai bine. Și dacă vrei, dacă ești cu adevărat curajos, poți să te rogi în dreptul tău. Duhul Sfânt descoperă unde-i suferința. Da? Spune-mi ce să fac și dacă îmi vorbești, îți promit că o să te ascult. No, asta e o rugăciune înfricoșătoare. Descoperă lucrurile tăinuite. Asta sunt iarăși înfricoșătoare. Sunt lucruri pe care le poți face în relație cu Dumnezeu. Sunt moduri în care te poți ruga. Și nu, când zic moduri în care te poți ruga, nu mă refer că există o formulare specială și dacă te rogi așa o să ai rezultatul scontat. Nu, e vorba de relație. E vorba de a intra într-o relație vindecătoare cu Dumnezeu. Ceea ce este înfricoșător, pentru că înseamnă să-i dai voie cuiva, în cazul ăsta lui Dumnezeu, acolo unde doare mai tare. Ceea ce nu e un lucru simplu. Pentru că asta ține de încredere. Și în general nu prea ai cum să ai încredere în cineva pe care nu cunoști. Și cu această încurajare, voi încheia așa, am terminat-o foarte în cale de evangelizare, dar nu vă chem în față pe nici care. Ce este ideea aceasta? Până la urmă, vindecarea din suferință este un proces spiritual. Și pășim în zonă spirituală. Mult timp am încercat să fiu psihologul ăla deștept, care aplică tehnici și teste și nu a funcționat. Și până la urmă e o meserie care te smerește foarte mult, pentru că nu vindeci pe nimeni. Și n-ai nicio soluție până la urmă, că nu vin soluții. Și n-ai nici măcar sfaturi, pentru că sfaturile nu funcționează. Și de multe ori te simți ca și un om care vine cu un pistol cu apă în fața unui incendiu. Și ești profund convins de inutilitatea ta. Vedeți, v-am făcut să vă pară rău de mine. După ce am vorbit despre traumă, de mine vă pare rău. Dar este un proces plin de smerenie, pentru că vindecarea și soluțiile sunt în mâna lui Dumnezeu. Pentru că altfel o luăm cu toții razna. Dacă ar ține de mine să vindec pe cineva, am fi cu toții praf, vai și amar.
dar nu ține nici de mine, ține de tine în sensul de a-i da voie lui Dumnezeu în viața ta. Și cam despre asta e vorba. Vă mulțumesc. Alături de mine este Emi care este profesor de psihologie. Pe Norian Munteanu deja l-am cunoscut, l-am auzit. Și David, păstorul Bisericii Pronobis. Și o să încercăm să răspundem la mult. Nu știu ce ai spus să punem întrebări multe. Eu au pus multe întrebări. Foarte bine. Dar vă spunem de pe acum, cu siguranță nu o să apucăm să trecem prin toate întrebările și nici răspunsul nu o să fie la toate în această seară, dar am vorbit puțin cu Norian, că el nu cântă și în timp ce noi cântam, am vorbit puțin cu el și am convenit la ideea că întrebările la care nu vom reuși să răspundem în seara aceasta, le voi trimite și ulterior le vom posta pe ceva rețele de socializare, cel puțin principial, ca cei care au pus întrebările, cel puțin să primească așa, un răspuns. David, zile ceva, te rog frumos. Bun, întrebările voastre sunt extraordinare, ca de obicei. Cred că audiența din Pronobis și-a demonstrat calitatea de-a lungul ultimelor luni de zile. Și astăzi sunt la aceeași înălțime, pentru că sunt foarte multe întrebări. Norian va fi cu noi și săptămâna viitoare și probabil, dacă are bunăvoința, îl mai chemăm cu noi și va mai prinde câteva sesiuni de genul acesta. Dar, ca să dăm drumul la sesiunea asta, am ales eu două scenarii. Și o să-l provocăm pe Norian și pe Emi, în măsura în care vreți să contribuiți, să răspundeți. Probabil sunt două scenarii de bază cu care ne regăsim mulți sau în care ne regăsim mulți dintre noi. Primul scenariu, am o traumă cu T mare. Vorbim despre abuzul în categoriile deja menționate, sexual, fizic, verbal. Îl ținem în zona asta. Sunt din biserică, mărturisesc că îl cunosc pe Hristos, vorbesc despre o naștere din nou pe care o pot puncta. Sunt din biserică, ce aș putea să fac? Am încercat să vorbesc cu un păstor, am fost repezit, mi s-a spus, intonează un imn, citește un psalm, roagă-te. Sunt în faza asta. Din pricina unei traume cu T mare, relațiile mele date peste cap, am o stare de rușine generalizată, care îmi transmite mesajul că nu sunt bun la absolut nimic. Poate m-am și căsătorit și partenerul nu știe și relația resimte greutatea traumei și nu știu ce să fac în faza asta. Norian, Emi, spuneți-mi ce trebuie să fac de mâine încolo. 2-3 pași. Ce aș putea să decid din seara asta? Vrei tu? Încep tu? Încep eu? Cum vrei să fac eu? Da. Mai întâi, așa cum ai spus și tu, să ți mai aproape. Ok. Trauma de fapt este lipsa sensului. Și în momentul în care trec prin experiențe traumatizante, da, într-adevăr, nu orice experiență traumatizantă este o traumă, poate să fie o traumă. Dar trauma înseamnă să pierd sensul, să-mi pierd sensul în viață. Recuperarea după traumă este, de fapt, o regăsire a sensului. Ne uităm în Scriptură și m-am gândit și cred că se potrivește ca răspuns la ce ai spus, la întrebarea ta, David. Psalmul 73, psalmul lui Asaf, mă uit spre sfârșit la versetul 26, unde spune, carnea și inima mi se prăpădesc. Acolo a fost o traumă. Sunt dureri emoționale, este o traumă emoțională, se resimte și somatic în trup. Dar versetul continuă și spune, Dumnezeu este pururea stâncă a inimii mele și partea mea. Deși emoțional trec printr-o traumă, totuși îmi găsesc un sens în Dumnezeu. Gândesc că o apropiere de Dumnezeu și o percepere a lui Dumnezeu ca Tată bun mă ajută să merg înainte. Acum îmi permit puțin, David, în întrebările pe care le-am primit, nu știu de ce nu am putut să citim toată întrebarea, dar am apucat să citesc până la un punct, unde era ceva de genul, un creștin se poate sinucide? Ceva de genul era.
mai lăsați 2 minute să răspund, da? Am întrebat un medic psihiatru. Nu înțeleg ce determină un om să se sinucidă. Și medicul psihiatru mi-a spus așa: atunci când creierul este sănătos, orice problemă o poate rezolva. În momentul în care creierul, ca și organ fiziologic, se îmbolnăvește, creierul nu mai găsește soluție la problemele cu care se confruntă. Și pentru că nu mai găsește soluție, nu poate să trăiască și alege să pună capăt vieții. Creierul se îmbolnăvește din diferite motive. Unul poate să fie chiar și trauma. Dar în ceea ce citeam adineauri, Dumnezeu este pururea stânca mea, stânca inimii mele. Să mă ancorez în Dumnezeu, să-L văd ca un tată bun și după aceea să încerc să-mi găsesc scopuri în viață. De multe ori, în traumele prin care trec oamenii, generează scopuri în care omul ajunge să slujească altora care au suferit ca și el. Cred că o orientare înspre ceilalți aduce vindecare lăuntrică. Ok. Deci dacă am spune așa, avem nevoie de o relație sănătoasă, unde să interacționăm cu caracterul Tatălui, al lui Dumnezeu, așa cum n-am făcut-o în relația noastră de fond. Asta ar ajuta și ar fi un pas prim în a ancora în Hristosul, care până acum, din pricina relației de bază, n-a părut deloc cu brațele deschise, cu entuziasm, dându-ne har. Okay? Mi-a plăcut foarte mult latura legată de sens. Într-adevăr, din ce am observat eu, oamenii care trec prin traumă și trec prin partea de vindecare, găsesc sens în a împărtăși experiența lor și a fi o binecuvântare pentru alții. Este un mod foarte interesant în care Dumnezeu transformă un eveniment nasol în binecuvântare. Poate nu ești acolo încă. Caută o relație safe în care să poți explora lucrul ăsta. Ai dat un scenariu interesant în care nici cu soția nu am explorat locul acesta. Ce înseamnă că nu mă simt safe. Și atunci recomandarea pe care ți-o dau e găsește un loc unde să te simți în siguranță să explorezi lucrul ăsta. Cum? Da? O variantă este partea de ajutor specializat. Nu în sensul că totul începe și se termină cu psihologii. Sub nicio formă despre asta nu e vorba. Doar că din moment ce nici în relația pe care o presupunem cea mai apropiată de familie cu soția nu pot explora lucrul ăsta, înseamnă că probabil eu simt că ea nu mă poate conține. Da? Nu poate, sau mi-e teamă să ajung acolo. Relațiile safe, să zic așa, se construiesc în timp. Pașii mici ar fi, uite, caut și aș merge pe partea asta poate de somatic processing, de a lucra cu corpul, de a face ceva fizic, în general, a intra din zona de stagnare într-o zonă de relaxare activă, să zic așa, poate să sune foarte pompos. De exemplu, uite, ceva ce fac eu în terapie dacă mi se pare că clientul din față tinde să se disocieze sau începe să fie too much. Ne ridicăm în picioare, luăm o sticlă și o aruncăm de la unul la altul în timp ce vorbim. Sună foarte stupid, dar este ceva ce te scoate din minte. Pentru că uneori, după cum foarte fain ai zis, în minte nu e safe. Da? Și atunci poți să disociezi foarte ușor. Și faci o activitate, o chestie care e playful, poate, ceva de joacă, ceva ce te scoate din zona de fight and flight. Era un grafic, dar nu l-am acum la mine, poate data viitoare, de cum merge partea asta de arousal, de activare. Și fiecare zonă din parte, dorsovagală, ventrală și așa mai departe, pe măsură ce se activează, vine cu anumite emoții și anumite sentimente. Și în momentul când mă duc sus, sunt la deznădejde, sunt într-o zonă roșie, să spun așa. Și atunci e foarte greu să văd resursele. Aș aborda zona asta safe. Și, cum foarte fain ai zis, apropo,
toți oamenii care trec prin traume să citească psalmii. Pentru că acolo vezi, uite, partea asta de somatic processing, mi se sfâșie oasele, mi se sfâșie inima. Uite, Psalmul 42, nu? M-am hrănit cu lacrimile mele, am căzut în mine și mi-am zis, suflete al meu, hai, și așa mai departe. Este locul unde s-ar putea să găsești ceva ce descrie foarte bine experiența pe care o ai în psalmi. Și este un răspuns, e o fărâmă, dar poți încerca de aici. Ok. Un alt scenariu, mă lupt cu o dependență, fie de substanțe, fie de pornografie. Am înțeles în seara asta faptul că dependența mea e în mijlocul meu de a răspunde în fața unei traume. În același timp, mi se spune în biserică faptul că dependența e idolatrie, e transformarea unui lucru în obiect central și e păcătoasă. Ce fac? M-am rugat de multe ori până acum, mi-am cerut iertare onest, cu lacrimi, cu durere, dar după 2-3 zile, uite-mă că mă întorc în aceeași stare. Mă pocăiesc din nou, m-am pocăit până în punctul în care mi-am pierdut speranța că Dumnezeu mă poate ierta. Spune-mi, sunt în faza asta. Știu că e păcătos ce fac, în același timp nu găsesc în mine puterea să mă desprind de obiceiul ăsta, care știu că supără fața lui Dumnezeu. Okay. Aș începe în felul următor. Care este beneficiul? Da? Dependența ajută, e un mod disfuncțional de a acoperi, alina ceva. Ce? Care-i utilitatea? Da? Pentru că fac lucrul ăsta, după cum s-a înțeles, fac lucrul acesta pentru că am nevoie de o anumită alinare. De obicei, în momentul în care nu am parte de conexiune bună, mă duc în partea de bad connection, de conexiune rea, de un surogat. De obicei, pornografia face treaba asta. Conexiune rea, alinare și după aia mă duc într-o spirală și mai adâncă. Și atunci întrebarea ar fi cum pot să obțin partea de conexiune bună? Da? Cum pot să obțin într-un mod ok? Cu ce am avut eu succes, în special în partea de pornografie, și sună foarte, foarte ciudat, a fost cu postul. Practicarea postului, pentru că ține cumva de înfrânarea poftelor, e și ceva spiritual, parcă moare ceva din tine. Eu aș merge, dacă e vorba de dependență de pornografie, aș încerca postul și vorbesc de postul negru. Postul negru de cel puțin 36 de ore, poate chiar mai mult. Studiază despre lucrul ăsta, pentru că este un mod interesant de a aborda zona aceasta. Aș începe de aici. Prima oară să văd ce și de ce. Pentru că dacă stai să te gândești în teoria traumei, îți imaginezi un cerc foarte mare, cercul ăsta foarte mare e viața ta. Da? În mijlocul cercului e un cerc foarte mic, care e partea care suferă. De obicei, partea aia care suferă e blocată undeva până în 10 ani. Nu-i musai, zicem așa. Și toate lucrurile celelalte vin să apere partea care suferă. Inclusiv pornografia, dependența de substanțe, toate lucrurile astea disfuncționale vin să aline. Și în momentul când partea care suferă e amenințată, se înmulțesc lucrurile. Și atunci căutăm un mod de a-L chema pe Dumnezeu, de a-i da voie, că Dumnezeu vine. Numai trebuie să-i dai voie, că de obicei sunt obișnuit să mă apăr și de Dumnezeu. Ăsta e un răspuns foarte vag pentru o întrebare foarte concretă, dar fără să intrăm în ultra detalii, nu am cum să-ți dau mai mult. Vezi despre ce e vorba, ce îți oferă, sau faci un switch, bagi un switch. Sunt pe punctul de a o comite, știu, da? Mă duc acum, nu știu, deschid compul, știu unde vreau să mă duc, sau urmează să... Bagă un switch și vezi care e nevoia ta acum. Și după aia, ok, te duci și faci prostia, da? Probabil nu te vei opri atunci. Vezi ce nevoie acum, identifică nevoia de acum și vezi unde se duce, care e zona. Când ajung aici, mă duc în bad connection. În foarte, foarte, foarte mare și sunt convins, cred că ar fi interesant să aflu și părerea ta despre Doar așa o chestie din culise, Emi, zona lui de expertiză e zona dependențelor. Foarte tare. Cercetarea lui e în zona asta, așadar, Emi, Te rog. zine. Foarte scurt.
Dependențele vin întotdeauna pe fondul lipsei de conectare. Și atunci când o persoană nu este conectată cu cei din jur, foarte ușor apar dependențele. Adicția în sine apare pentru început așa ca un consum gradual, după care apare obișnuința și pe urmă e dependența. Atunci când există conectare la viața din afara cercului meu în care sunt în siguranță și îmi găsesc plăcerea, sunt șansele ca dependențele să dispară. Da, sunt dependențe care pot fi dependențe psihologice, dependențe fiziologice, dependențe fiziologice în mod special, acolo e de lucrat și pe latura, poate fi ajutat printr-un tratament medicamentos, dar în primul rând dependențele se vor rezolva prin conectare. Deci un tânăr care se izolează e predispus la dezvoltat dependențe și un pas pentru un tânăr este o implicare activă, serioasă, într-o biserică, într-un cadru de prieteni, lucru care îl va ajuta să depășească în prima fază. Bun. Mă gândeam în timp ce răspundeau ei, cum îi pot determina eu în seara asta să aibă răspunsuri scurte? Credeam că păstorii dau răspunsuri lungi, dar Aleluia, că am scăpat de... Sunt multe întrebări, așa că v-aș încuraja pe cât se poate un răspuns cât de concis ca să putem să trecem pe cât mai multe. Oricum, unele au primit răspuns în cele două scenarii pe care tu, David, le-ai adus în discuție. Sunt toate problemele psihologice manifestate în viața adultului legate cauzal de o traumă din copilărie? Sau pot avea și o altă cauză apărută mai târziu în viață? Nu trebuie să fie neapărat legate. Poate să fie o cauză apărută ulterior în viață. Suficient de scurt. Da, așa îmi place. A doua întrebare. Așa ajungem mai face. Mai puneți întrebări dacă mergem așa. O întrebare destul de practică. Cum acționezi ca să nu ajungi să duci cu tine traumele în viitoarea familie? Bună întrebare. Acum să vedem scurt. Da. Le identifici, încerci să lucrezi pe ele, dacă se poate, te întorci în familia de origine să faci pace cu trecutul. Și asta ar fi, dacă încep de aici... Norian, pe noi ne sperie ideea de întoarcere în trecut și eu știu bine audiența asta, pe noi ne sperie ca evanghelici ideea de întoarcere în trecut. Sună foarte ocult, nu sună foarte coșer. Explică-ne ce înseamnă întoarcerea asta în trecut pentru a face Mă pace refer cu trecutul. a face pace cu trecutul, a mă întoarce în familia de origine. Și anume, dacă relația cu mama, cu tata e disfuncțională, încerc să înnod cumva relația respectivă. La asta mă refer. Ok. Nu mă refer la regresii sau la lucruri de genul ăsta transpersonal. Dar e bine să elucidăm treaba asta. Există traume care ne afectează viața, dar de care noi să nu ne dăm seama sau să fie uitat sau să le fie reprimat complet? Cum putem în cazul acesta aduce trauma la lumină pentru vindecare? Răspunsul simplu este da și da. Ideea este nu căutăm ceva ce nu ne deranjează. Da? Dacă televizorul merge, nu-l desfac să văd de ce merge. Sunt anumite lucruri care nu funcționează astăzi în viața mea și vreau să le adresez, da, atunci lucrez pe ele. Să caut traume, să vânez vrăjitoare din trecut, nu are sens dacă viața mea e funcțională acum. Ne ghidăm după funcționalitate, ăsta e standardul de aur. Sunt funcțional, da. Excelent. Emi, e normal să trăiești ca și creștin cu depresie și anxietate? Să ai episoade depresive și uneori maniace? Sau acestea ar trebui să se vindece? Și bineînțeles, jumping guys. Emi, simplu, da sau nu? E bun. Și te ții de ce spune Cristi. Deci, Depresia, anxietate. Mi-a venit un gând. De unde mi-a venit gândul acela? Care este sursa gândului? Poate pe fondul unei oboseli cumplite. Să nu gândiți că vin gânduri bune. Atunci când are loc în organism dezechilibrări
chimice. Normal că sunt foarte predispus pentru gânduri negative, care mă pot duce ulterior la anxietate. Acum, nu orice tristețe este depresie. Da? Da, este depresie care necesită medicamentație, pentru că trebuie ajutat organismul cu substanțe specifice de care corpul are nevoie în momentele respective. Da, există vindecare pentru depresie și anxietate. Iarăși, fiecare dintre noi, din fericire, avem temperamente diferite. Sunt temperamente care au o predispoziție înspre latura negativă. Sunt oameni care, de obicei, văd jumătatea plină a paharului sau jumătatea goală a paharului. Și atunci trebuie să știu care este tendința mea naturală. Și dacă am o tendință înspre a vedea partea goală a paharului, trebuie să am grijă la ce pahare mă uit. Mulțumesc. Dă-mi voie și Te rog, eu, David. frate Cristi. Lasă-mă să mă reîntorc la decât obiceiul de răspunsuri lungi. Unul dintre profesorii mei din Canada, de teologie sistematică, la un moment dat, în cadrul cursului, informație publică se poate verifica, spune: am suferit de o depresie care a presupus medicamentație pe termen îndelungat, ani de zile. E în cadrul cursului de teologie sistematică, unul dintre teologii de renume mondial la ora actuală, foarte respectat, și spune: am urmat tratamentul, medicamentație plus terapie consiliere biblică și după ultimul control, spune el, am fost declarat vindecat din punct de vedere clinic, cu recomandarea ca în fiecare an, rămânând în viață niște triggere care, prin locul de muncă, temperament, pot să declanșeze, în fiecare an să merg pentru un consult, să văd pe unde sunt. Om născut din nou. Eu cred că depresia și anxietatea au de-a face și cu răspunsul meu în fața lumii fragmentate. Lumea asta nu-i așa cum ar fi trebuit să fie. Nu-i deloc așa cum ar fi trebuit să fie. Iar în contextul ăsta, asemenea răspunsuri sunt normale. Problema pe care eu o am aici este când suferim de acestea două și nu cerem ajutor. Sau cădem din astea în altele și mai apoi le folosim ca mod de justificare a diverselor lucruri din viață. Norian, cum facem deosebirea între mentalitatea de victimă, paranteză victimhood, atât la modă în zilele noastre și cazurile reale de traumă? Poate să fie caz real de traumă și victimhood nu se exclud reciproc. Vă dau un exemplu foarte simplu. Am avut un caz în care era clar istoric de traumă. Și era vorba de un cuplu în care era infidelitate. La greu infidelitate. Și vorbit cu cuplu, vorbit individual, toți parametrii, tot protocolul pe care îl urmăm și explorând partea de traumă și vorbind despre mecanismele de apărare și cum funcționează și ce rol are fiecare, următoarea ședință, cei doi vin la terapie și el zice: na, ai văzut? N-am nicio problemă. E ok, sunt mecanismele de apărare, nu sunt eu. Sunt mecanismele de apărare. So deal with it. E o foarte mare diferență între explicație și scuză sau justificare. Faptul că înțelegem mecanismul, mă rog, e mult spus să-l înțelegem, intuim cumva mecanismul, pentru că atunci când vine vorba de traumă, sunt foarte multe lucruri pe care nu le știm. Intuim mecanismul, asta nu înseamnă că e un vot care zice more power to you, du-te mai încolo și fă tot așa. Nu, sub nicio formă. În general, mentalitatea de victimă vine cu un contract, da? Eu îmi asum mentalitatea de victimă și în momentul când îmi asum mentalitatea de victimă, trimit responsabilitatea. Mi-am luat identitatea asta nouă și responsabilitatea s-a dus și are un beneficiu secundar. Să fii victimă e o zonă foarte privilegiată, că nu mai trebuie să faci nimic. De asta poți să ai traumă și să fii victimă, să-ți asumi rolul de victimă, sau poți să ai traumă și să alegi să nu fii victimă. Până la urmă e vorba de alegere. Și ăsta e un lucru foarte triggering. Când îi spui omului, este ceva de alegere. Pentru că toată lumea vrea scuza aia universală, știi, blanket statement, ca zic că
nu, tu ești extraordinar așa cum ești, continuă. Sper că am răspuns la... Există vreun mecanism biblic, practic, de a reseta părțile negative stocate în amigdală ca adult, fie pentru mine, fie pentru cineva pe care încerc să-l ajut? Deci tu ai amintit de amigdală. Amigdală sau amigdală? Amic. Da. Okay. Ha. Biblic, practic. Sincer. Da, pentru resetare. Mai sincer, nu știu ce să-ți spun, nu pot să-ți dau un răspuns. Răspunsul cel mai simplu este nu știu să răspund la întrebarea asta. Ce aș zice, încotro m-aș îndrepta, este strict la lucru cu identitatea ta în Hristos. Cine ești tu în Hristos? Ce spune Biblia? Ce spune Dumnezeu despre tine? Nu că ai simțit așa, biblic. Biblic, ce spune Dumnezeu? Cine ești tu în Hristos? Unde te afli? Și atunci, integrând această parte de identitate, aș zice că este cea mai bună zonă de abordare a acestei resetări. Un alt profesor de-al meu își face doctoratul în Scoția și petrece 6 ani, un calvar 6 ani pentru el. În timpul ăsta slujește o comunitate anglicană. După 6 ani se întoarce în state, în America. Și vorbește la un curs despre problemele lui de depresie și cu toate elementele colaterale din cei 6 ani de zile. Zice așa, la un moment dat, cineva mi-a spus, tu ai nevoie mereu să te întorci în papucii tăi, treptat, regulat, în fiecare săptămână. Cu alte cuvinte, să te reîntorci la identitatea de bază pe care tu o ai. Și i-a prescris un exercițiu foarte interesant. Deci fii atent. Când treci pe lângă parohie, ai acolo un firicel de apă. Intră în apă în fiecare săptămână. Nu faceți asta acasă, da? Ia apa aia și stropește-te și adu-ți aminte în momentul acela că în momentul unirii tale cu Hristos, fiind unit cu Hristos, cineva a spus despre tine, tu ești fiul meu. Aia e baza ta. De acolo se pleacă. Dacă nu faci lucrul ăsta, zice, pentru o perioadă regulat, să spui sufletului tău cine ești, nu ești din starea asta. Și omul zice, băi, săptămâni la rând, luni la rând, an la rând, m-am dus în același firicel de apă. L-am văzut față în față predându-ne. În zona asta noastră, că aici bega nu e prea curată și dacă intrați o să sune băieții poliția, nu recomandăm. Sunt atât de multe alte practici ce țin de comunitate, de biserică, slujiri, de la cântare, rugăciune, cina Domnului. Sunt atât de multe elemente care, dacă sunt tratate cu seriozitate, sunt un mijloc de reafirmare, de întărire a identității de bază. Cred că e un exercițiu serios. Emi și Norian, de ce când se întâmplă lucruri grave în viața mea, exemplu, decesul unui membru de familie, aflarea unor vești medicale rele, accidente, pierderea jobului, etc., nu am nicio reacție emoțională, devin numb. Dar când se întâmplă probleme mici, exemplu, pierderea autobuzului, spargerea unui pahar, ars mâncare, etc., am o reacție majoră și nejustificată. Emi zi așa, good question. Cam așa că americanii că nu știu să răspund. Sau când vor amânate. În relații, oamenii se împart în două, evitant și urmăritor. Acum, evitantul, cel care fuge, nu fuge pentru că nu-i pasă de un conflict. Fuge pentru că nu poate să gestioneze emoția și decât să facă rău, mai bine pleacă. Mă gândesc acum că ar putea fi unul dintre posibilitățile. Este ceva major care mă afectează, emoția m-a copleșit. Decât să fac ceva mai rău, plec. Și nu reacționez. Acum să spart un pahar, mare lucru. Îmi dau voie la emoția negativă să iasă în evidență că nu-i. Mă gândesc că poate asta ar putea fi un răspuns. Și foarte, foarte bine punctat, apropo de dinamica urmărit-urmăritor. E foarte tare treaba asta. Se întâmplă un eveniment major. Intru în freeze, ca și căprioara în lumina mașinii care urmează să dea peste ea.
E atât de multă activare încât nu mai pot să gestionez lucrul ăsta. Și activarea asta foarte mare se vede și din ceea ce ai zis în a doua parte a întrebării. Când se întâmplă un eveniment major, am o reacție disproporționată. Deja nivelul meu de activare e mare, aș presupune by default. În momentul când se întâmplă ceva mic, mă duc, și când se întâmplă ceva mare, nu mai am unde să mă duc mai sus de atât, ci intru în freeze. Bun, iarăși, scopul nu este acum să luăm din acest răspuns, ok, așa sunt eu, deal with it. Nu. Întrebarea ar fi, cum de ajung în starea asta de activare constantă? Da? Ce se întâmplă? Ce-i sub? Ce se întâmplă în general de să mă activez? E din totdeauna, e din ultimul timp. E un corolar de întrebări în jurul acestei situații, dar răspunsul punctual este, ești în freeze. E foarte simplu, te-ai dus atât de sus că nu mai ai unde să mergi mai încolo. Este ora 9 și cu acordul vostru, că vreau să vedem vot să fie înregistrat, mai stăm 10-15 minute? Mai sunt multe întrebări? Acord? Să va? Da, frații ați votat, numărătorii de voturi au trecut peste. Care este abordarea ta, Norian, presupun, cu privire la persoanele care au o mentalitate continuă de victimizare? Toată lumea e de vină, mai puțin eu. Lucrurile sunt destul de simple. Aici, în general, nu prea am lucrat în asemenea cazuri, pentru că în momentul în care abordăm partea asta, ok, și ce poți face practic și care este aportul tău aici, omul care are doar mentalitatea de victimă de obicei pleacă. Pentru că e too much. Și evident, nu începem cu tu ești vinovat, acum numai tu ești de vină. Se construiește gradual. Dar în momentul în care sunt îndrăgostit de mentalitatea de victimă, de obicei se vede lucrul ăsta repede pentru că vin doar să mă plâng. Adică eu nu pot vorbi în ședința de terapie că nu mai am loc de tine. Și atunci ai nevoie de un pic de tough love. Este nevoie în ședința de terapie de tough love, pentru că nu suntem aici numai să validăm. Este o replică celebră în terapie, că zice atunci când nu știi ce să faci, validează, validează, validează. Ei bine, eu vreau să și știu ce să fac, nu numai să nu știu. La un moment dat să-ți spun și lucrurile verde în față și așa, în general abordez. Lăsăm un pic timpul de decompresie și intervenim cu tough love. Și una dintre întrebările cu care începem este asta, ok, până când? Asta e o întrebare așa banală, simplă, dar care se duce direct la subiect. Bun, așa este. Cum spui tu? Și până când rămânem aici? Pentru că poți să rămâi toată viața dacă vrei. Nimeni nu poate să te scoate de acolo fără voia ta. Așa, în linii foarte mari. Unul dintre cazurile mele pastorale din Canada a fost un adolescent cu anorexia, care a avut într-adevăr o traumă destul de puternică în copilărie. Părinții au râs de el, din prinuț, și în momentul în care părinții au râs, în cam aceeași perioadă de timp, la școală a fost din nou luat peste picior pentru felul în care arăta. Un moment pe care el și-l amintește în felul ăsta și de care s-a legat un pic problema lui. Știți cum se manifestă anorexia? A căzut în mentalitate de victimă, invocând mereu trauma respectivă. Nu mai am ce să fac, sunt legat de episodul ăsta, sunt legat cu lanțuri, se ajunge la genul ăsta de exprimare. Și atunci, eu vă spun ca un om care n-am expertiză în zona asta, rolul meu ca păstor e mai mult de însoțire a unui om și de îndrumarea lui atunci când are nevoie de un ajutor profesionist. M-am dus în casa lui săptămâni la rând și am împărțit cu el îndatorirea lui personală legată de ieșirea din stare. Și anume, trebuia să mănânce 2 felii de pâine dimineața, pentru că el consuma iaurt înghețat, fără grăsime, și atât, și consuma 2 litri de apă pe zi, ca să țină cântarul de ochii părinților. Imaginați-vă starea lui. Și atunci, medicul îi prescrisese o alimentație progresivă pe care nu o putea consuma stând sub carapacea sa victimei. Și am mers săptămâni la rând în casa lui și am mâncat cu el alea 2 felii de pâine. Eu jumate, el jumate. Am mers la restaurant și vorbisem înainte cu cei de acolo și i-am spus:
adu o farfurie mare în care pui mâncarea lui să nu pară că e multă mâncare în farfurie și dă mie o farfurie mică cu multă mâncare, să poată să vadă lucrul ăsta. În zona asta, eu asta aș spune, trebuie împărțite responsabilitățile și un slujitor, un păstor, un consilier, un părinte, soțul, soția, să împartă puțin o perioadă până victima face primii pași de copil. Dar asta ține strict de experiența mea pastorală. Cum împăcăm cele două propoziții? Sunt păcătos și fără harul lui Hristos merit să merg în iad. Și, a doua propoziție, nu meritam să trec prin trauma X. Sunt păcătos, merit să merg în iad, fair enough, am păcătuit. Ideea este, în momentul când e vorba de trauma X, e cineva care mi-a făcut ceva, da? Care a intrat peste mine, am fost abuzat, să zic. E clar că nu știu exact la ce te referi când zici treaba asta. Pentru că sunt două registre total diferite. Vine cineva peste mine și mă perturbă. Nu meritam lucrul ăsta, în special când vorbim de copilărie, dar și la viața adultă. Nu am făcut ceva care să atragă după sine această consecință. Realitatea este că noi, oamenii, suntem abuzatori. Omul fără Dumnezeu este un abuzator. Și eu, și tu, și toți suntem abuzatori. Pentru asta merităm iadul, merităm moartea. Asta nu schimbă faptul că eu să te abuzez pe tine nu este corect după legile umane și după legile lui Dumnezeu. Așa, off the top of my head. Da, cred că partea de nu meritam are de-a face mult cu demnitatea ființei umane, care este înscrisă în noi prin creație. Omul e creat după chipul lui Dumnezeu, prin urmare nu merită să fie tratat de un alt om sub nivelul al demnității. Deci, cred că aici e aspectul. Ca să pot adăuga aici, cred că există persoane care atribuie traumele din viața lor ca și consecințe ale păcatelor lor. Pentru că am păcătuit, de aia Dumnezeu a îngăduit trauma, deci n-am voie să mă plâng sau nu trebuie să fac nimic decât să o accept. Presupun că poate merge și în direcția asta. Dacă îmi permiteți să fiu un pic cârcotaș. Te rugăm. Apropo de chestia asta cu Dumnezeu și pedeapsă și mai departe. Poate unii dintre voi aveți copii. Eu am copil. În momentul când vrei ca al tău copil să învețe o lecție, da? Înveți să nu se mai grăbească, copilul meu e foarte repezit. Ce faci? Îl împingi pe scări. Să învețe o lecție, nu îl împingi de sus până jos pe scări. Sau, Doamne ferește, acum exagerez foarte mult. Îi dai cancer să învețe o lecție? Mi se pare că vorbim un pic de imaginea lui Dumnezeu în momentul când punem problema în felul ăsta. Sper că n-am făcut prea multă controversă cu analogia asta. Mai fi data viitoare. S-a anulat, îmi pare. Știu că să mai răspund la întrebarea asta sub o altă formă, dar e des întâlnită în cele 60 și ceva de întrebări. Oare nu este doar o abordare actuală prin care majoritatea oamenilor se simt victime ale părinților? Adică nu și-au responsabilitatea propriilor decizii și a vieții de adult și atunci aruncă toată vina pe traumele din copilărie. Este categoric un trend acum să vorbim de traumă. Sunt 100% de acord cu lucrul ăsta și căutăm trauma și acolo unde nu este. În același timp, mergând în tema de data viitoare, dacă voi mai fi bine primit aici, gândiți-vă unde suntem apropo de piramida nevoilor, da? De piramida lui Maslow. Avem cu cât ești într-o zonă mai de bază a nevoilor, cu atât nu te gândești, nu te duci în partea de autoactualizare. Da? E normal să fii în fight and flight. Când te lupți pentru hrană, pentru siguranță, pentru apartenență și așa mai departe. Noi nu mai suntem acolo. Din fericire, zic eu, și nu știm pentru cât timp acum. Da? Suntem într-un loc cu un cumul foarte mare de resurse în care avem foarte multe resurse ca să analizăm viața și așa mai departe. Suntem fără scop, cum ai zis foarte bine. Suntem generații fără un scop bine definit. Suntem generații care nu au partea asta de a își găsi plăcerea sau însemnătatea în munca pe care o facem. Suntem foarte desprinși, suntem singuri și atunci e o traumă, să spunem aceeași traumă din secolul ăsta față din secolul trecut, poate fi percepută foarte diferit. Pentru că sistemele de suport sunt mult mai precare acum
și timpul pe care îl avem pentru a ne duce în zona asta de autoactualizare e mai mare. Asta e o părere personală. Ce unelte avem să suprascriem codul generat de traume în amigdala noastră și care face ca alarma să fie hiperactivată? Asta e o întrebare din partea unuia care stăpânește zona. Probabil studenții de la psihologie. Găsește cum să te simți în siguranță în corpul tău. Simplu de zis, greu de făcut. Tocmai pe partea asta de caută zonele de siguranță. Cum? Uite, de exemplu, în corp, da? Unde simți activarea? Simți în piept, în stomac, unde? Pe traseu probabil nervului vag. Care e o zonă neutră? Nu știu, genunchi. În genunchi nu simt nicio emoție, da? Ok, îi un început. Unde? Care? Te simți cu vreo persoană în siguranță? Poate, poate nu. Te simți într-un loc în siguranță. Căutăm siguranța și esențial în toate lucrurile astea, cum pot să mă simt în siguranță cu Dumnezeu? Da? Asta e cel mai important lucru. Și cum aș putea altfel decât cunoscându-L? Așa, iarăși, off the top of my head. Emi, trauma poate declanșa adicții, obiceiuri păguboase. Dacă adicția declanșată încă continuă, este cel mai probabil că trauma să nu fie complet vindecată sau ne putem aștepta să dureze un timp mai îndelungat până să scăpăm de caracatița efectelor traumei. Aș merge pe varianta a doua. Trauma poate să fie vindecată în timp, dar din nefericire vine cu asociere cu dependențele. Dar, Emi, știu că doare subiectul dependențelor și vorbesc din postura unui păstor. Doare mult, mai ales pe aceia care se luptă. Dependențele în general, le putem lega de traumă? Nu știu, 90 și ceva la sută sunt legate de traumă, dependențele? Sau se pot forma până în zona de să se integreze în felul meu de a fi, fără a fi nevoie de o traumă? Spuneam, experiențele traumatizante nu toate sunt traumă. Ok. Dependența nu obligatoriu vine pe fondul unei traume. Ok. Poate fi pe fondul unei lipse emoționale. Izolarea poate fi un bun teren unde se formează o dependență? Absolut. Da. Pentru că e deconectarea de celelalte persoane și atunci se conectează cu altceva care este la îndemână și care, bineînțeles, la început promite mult și nu aduce nimic bun. Norian, o persoană spune mai multe traume cu T mare prin care a trecut. Hai să spunem toate. Am fost abuzat atât fizic cât și verbal în copilărie de tatăl meu și am ajuns în starea de a nu mai simți nimic, fiind diagnosticată cu depresie la 9 ani. Cunoașterea lui Dumnezeu m-a ajutat mult și simt că a vindecat ceva în mine și simt că am trecut peste asta. Însă când tata își reia vechile obiceiuri, parcă mă aflu din nou în stadiul de copil mic și speriat. Ce e de făcut în această situație? În primul rând, e cât se poate de normal că se activează exact lucrul acela. Mă duc în zona de copil mic și speriat, când tatăl își ia vechile obiceiuri. Bun, hai să luăm așa. Ce pot face? Cum pot să integrez imaginea mea ca și adult în momentele respective? Pentru că realitatea este că acum sunt un adult și nu mă refer la chestiile astea așa foarte flower power de acum cu reparenting și așa mai departe. Nu, ci de a integra imaginea asta. Până la urmă, totul este un management al siguranței. Pentru că dacă reușesc să integrez faptul că acum, aici și acum, sunt un adult care poate să aibă de data asta grijă și poate să aleagă să plece din interacțiunea cu potențial traumatizant. De exemplu, tata mă abuzează verbal. Eu plec din interacțiunea asta. Nu rămân, nu stau aici. De ce? Pentru că am această posibilitate acum adult fiind. Copil nu ai avut posibilitatea asta, dar acum ești adult. Acum nu trebuie să rămâi. Poți pleca. Iarăși, ca și toate lucrurile pe care vi le zic astăzi, ușor de zis, greu de făcut, pentru că setarea default este să rămână acolo, poate tot în freeze. Integrarea imaginii acestea. Sunt adult. Ce vârstă ai? Te-aș întreba.
crezi că ai vârsta asta, că ține și de imaginea asta. De multe ori când vine vorba de traumă, vine vorba de o parte blocată în timp, fără părțile oculte, da? În sensul că rămâne mecanismul ăla, ceva a funcționat la, nu știu, 6 ani, de exemplu, partea asta de a fi submisiv. Să stau și să aștept să treacă. Ceva a funcționat la 6 ani și o parte din mine e ca și cum ar crede că sunt încă la 6 ani. Dar am 37 în cazul meu. Cum e când auzi că ai 37 de ani? Păi, parcă nu mă simt de 37 de ani. Parcă... Ok, dar sunt de 37 de ani. Mă uit în oglindă, văd mare, poate prea mare în direcția asta. Dar văd, integrez noua imagine. Și iarăși, pot să fac lucrul ăsta și e foarte fain să-l fac împreună cu Dumnezeu. Să-mi folosesc imaginația în relație cu Dumnezeu, ghidat de Dumnezeu. Pentru că atunci când e vorba de psihologie, și sunt foarte conștient de treaba asta, psihologia de multe ori încearcă să te ducă pe ocult. Totdeauna. Și atunci întotdeauna eu mă duc spre Dumnezeu. Toate lucrurile le integrez din perspectiva informației lui Dumnezeu. Și atunci mă ajută să veghez și să discern. Dacă are sens ce am zis. Mai luăm 2 întrebări. Am depășit puțin timpul ăla, dar cu permisiunea voastră mai luăm 2 întrebări. Cum poți face ca triggerul să nu mai fie trigger? Emoțional mai ales. Interesant aici. Studiile de mai demult ziceau prin expunere. Dar în momentul de față lumea se cam ceartă pe treaba asta. Cum pot să fac că triggerul să nu mai rămână trigger? Iarăși, cu riscul de a mă repeta. Încerc să-mi găsesc partea de siguranță. Pentru că poate triggerul să rămână trigger, dar dacă am un sistem de siguranță bine pus la punct, nu mai are aceeași putere triggerul. Da? Dacă cineva bate în geam și singur noaptea în casă, e înfricoșător. Dacă îs cu încă cineva și lumina prinsă, nu-i fan, dar nu mai e atât de pregnantă senzația. Iarăși dacă are sens. Ultima întrebare. Cum ar putea să trăiască un viitor psiholog, actual student la psihologie, într-un mediu în care ți s-a spus mereu că nu poți să fii pocăit și psiholog în același timp, din cauza prejudecăților și etichetelor deja puse asupra acestei meserii? Nu poate. Eu am Face trecut... cabine particular. Exact. Eu am trecut prin treaba asta. Și a fost, nu că mi-au zis alții, eu ziceam, pai, ne ghidăm după literatura de specialitate, nu aducem spiritualitate și așa. Și vezi că cei mai mari lideri în trauma work, nu știu, Basil van der Kolk, Jaina Presley și așa mai departe, încep ei și îți spun de yoga și așa. Da? Și dacă ei n-au niciun fel de problemă, ca fiind mari în treaba asta, să vorbească despre o latură spirituală, păi mie să-mi fie rușine de treaba asta. De ce? Plus că am o veste foarte bună pentru tine. În lumea spirituală creștină este nevoie de psihologi și psihoterapeuți. Ai o nișă enormă. Da? E super. Și culmea o să vină și oameni nepocăiți la tine. Pentru că tu vii în ședința de terapie cu cine ești tu. Asta nu înseamnă că eu devin pacientul și zic, hai să vezi ce am pățit eu, prietene, ce ai tu e nimic. Nu, sub nicio formă, dar vii cine ești tu, cu experiențele tale de viață, cu credința ta până la urmă. Credința este o resursă în primul și în primul rând pentru tine ca și terapeut, pentru că te centrează și te smerește suficient de mult încât să poți fi de folos. Primul lucru prima mea rugăciune înainte de a îmi lua primul caz, eram super speriat, da? Prima mea rugăciune a fost, Doamne, vreau să fiu bun. Și am fost prost. Da? În momentul în care rugăciunea mea se schimbă și Doamne, vreau să fiu de folos, șocăr. Ceva se schimbă. Pentru că nu e mai vorba despre mine în povestea asta. E vorba despre om și Dumnezeu. Și te smerește atât de tare să vezi că ești foarte puțin eficient, indiferent cât de bine știi. Când vine vorba de vindecare, omului vindecarea e a lui Dumnezeu. Tu tot ce poți să faci, cel mai bun lucru este poate să faci puțină lumină și omul să fie mai sensibil la Dumnezeu, dar totul ține de Dumnezeu. Așa că poate să-ți spună, da, o să
ți se bată buca, poate, și o să ți se spună ție examenele și îți faci cabine particulare. E ok. Este o nișă fantastică. De exemplu, nișa mea este psiholog bărbat creștin. Puțini bărbați psihologi și puțini care zic că sunt creștini. Și îmi plătesc facturile, deci ai șanse să ți le plătești și tu. Da, nevoia, aș spune și eu, să tăresc ce zici, Norian, e foarte mare. Un motiv pentru care în Pronovis există tocmai subiectul ăsta, care va fi împărțit pe 6 sesiuni, dacă nu greșesc. Un motiv primordial e legat de nevoia constatată în sala asta aici, în lucrarea pastorală, în interacțiunile cu oamenii. Venim după 10 de ani când subiectul a fost tabu și când, dacă am avut curaj să vorbim despre noi, am fost acuzați de neiertare, amărăciune sau, mai nou, că suntem demonizați. Am zis bine? Să mai zic un pic? Zona e abundă de cazuri și eu v-aș încuraja, la fel ca Norian, să fiți de folos, dacă se poate, cu educație și cu aplicare spre Scriptură în mod foarte serios în zona asta. Cred că fiecare biserică ar avea nevoie de câțiva oameni care să facă munca de consiliere cu expertiza în domeniu. Și ce am observat eu este că meseriile noastre converg, să ajungem în singularitate până la urmă. Tot mai mulți psihologi creștini studiază teologia și tot mai mulți pastori studiază și psihologia. Pentru că așa sunt timpurile în care trăim. Și clar, dacă vrei să fii un psiholog creștin, ai nevoie de cuvântul lui Dumnezeu, de Scriptură, foarte, foarte mult, extra, pentru că te întâlnești cu suferința omului. Și acolo e un tărâm, după cum am zis în repetate rânduri, este un tărâm spiritual prin excelență. Mulțumitorul lui Dumnezeu pentru seara asta. O seară de chit, cu adevărat. Mulțumim, Norian. Și așteptăm cu drag și... Te așteptăm cu drag și miercurea viitoare.